Președintele Nicușor Dan, premierul Bolojan și liderii coaliției nu au fost invitați la congresul PSD de astăzi. Mădălin Puiu are detalii. Mădălin, bună dimineața! Bun găsit, dar la ora 13 va începe congresul Partidului Social Democrat. Sorin Grindeanu, liderul PSD, a spus, și citez aici, este dreptul meu să nu-l chem pe președintele României, Nicușor Dan. Am încheiat citatul. De asemenea, nici liderii coaliției de guvernare nu vor fi prezenți la congresul Partidului Social Democrat. Mai concret, premierul Ilie Bolojan, Dominic Friț, liderul SR și nici liderul UDMR, Kelemen Hunor. Un congres care va începe în doar câteva ore. E bine, un congres la care vor lua parte și foști președinți ai Partidului Social Democrat, precum Adrian Năstase sau Victor Ponta. Însă vedem totuși că sunt câteva lucruri importante, acelea că liderii coaliției și inclusiv președintele României, Nicușor Dan, nu vor participa la acest congres.